Astăzi vom face o praștie modernă. Vă trebuie o răzână, e așa lungă, când să o pui așa în două, să iasă ca de asta, ca de la bani. Așa. Și îmi trebuie un caiet. Bine, acum am rupt o bucată de foaie, dar să luăm o bucată de foc spertă. Și tatăl o rupim așa o leacă. Și uitați, mai rupt așa mai amândoi. Și acum așa îmi învățim. Asta așa ca două uriciuși. Facem așa. Așa. Uitați, praștia noastră să leve. Eu spun mai bine să faceți pe dești, că cam în levăia. Să unde am pus răzâna? Unde am pus răzâna? Unde am pus eu răzâna? Unde am pus răzâna? Unde am pus eu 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 răzâna? Spun. Vă rog, spuneți-mi unde eu am pus răzâna. Nu! Nu! Unde ești? Răzâna! Lău! Iuto! Так, așa. Chiușile mi este așa, le dăm deoparte și... Și îmi trebuie așa un halic din hârtie. Ori și mai puteți și voi să mai faceți. Nu spineați chiar din hârtie sau și fost măcar cu ceva mai trai, nu spinești, des facem așa numai pe dești. Dați. Vă trebuie un halic, îndoie, hop, hop. Puneți ca răzâna în două. Și hârtie ca așa nu strâmb. Așa. Все, ați văzut? Faceți și voi așa praștii, pe cum vreți dumneavoastră. Și facem uitați, așa, o tragem până numai pe dumneavoastră nu o să vă mai doar dești. Până să vă doar. Luăm așa o cale forțoală și facem. Da, nu să arăte și răzâna. Că ne tragem în coș un zlot să întoarce. Păi nu i-a făcut nici bale, termic. Păi dacă se uchește ceva, să de o să foște, astăzi. Dar așa faceți. Da, uitați-vă că este tot colțul de aici. Eu nu pot să-i topire.
o bucată de copertă. Nia, nia, nia. Scop. Alții calonim o leacă înainte că se bud. Nia, nia, nia. Nia, nia, nia. Nia, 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 nia. Și mai dar nu șabă. E mai mare greutate cu mai tare în pușcă, da? Mai dă. Odată chișcă. Tot de ghim dacă te chișcă odată. Всё, пока. А мы пельмени мы ешьте. Pa! Puneți un like de trebuie tot pentru că eu m-am pălit și la revedere!